Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Vin astăzi alături de voi pentru a vedea ce ne spune la nivel de potențial energia zilelor următoare. Și vă rog frumos să luați de aici informațiile care rezonează cu voi. Ce înțelegeți voi ce se aplică pentru situațiile voastre de viață. Vă mulțumesc pentru vizionare, pentru că sunteți minunați și parte din această comunitate și vă rog din nou să nu uitați faptul că fiecare apreciere, fiecare like și abonarea voastră susțin munca mea aici pe acest canal, nu pe mine în mod direct, în mod personal, ci faptul că acest clip poate ajunge la toți oamenii care poate au nevoie de aceste informații. De foarte mulți ani încoace ne conduc algoritmii și așa funcționează acest joc pe care nu eu l-am inventat, dar sunt din ce în ce mai interesată, mai curioasă și mai aproape să-l descifrez exact. Iar astăzi vom vorbi despre niște lucruri destul de sensibile, poate complexe, poate complicate, poate greu de înțeles pentru unii dintre voi, însă vă las aici informații care au legătură cu viziunea mea, cu înțelegerea mea, cu nivelul meu de înțelegere al vieții din care trăim. Asta nu înseamnă că trebuie să credeți și voi, ci poate cel mult că puteți începe să cercetați, să înțelegeți mai bine lumea din care facem parte, pentru că este un haos total. De ce vă las aceste informații? Pentru a vă ajuta. Pentru ca voi să aveți acel card alb, acel loc în față, acel acces la premieră atunci când lucrurile se întâmplă și se desfășoară în realitățile noastre, pentru că, din punctul meu de vedere, există un sistem predefinit care face un joc, care funcționează fără ca noi să putem interveni foarte mult în acest joc care este codat. Ia de aici informațiile care te ajută, pe care le înțelegi și nu te îngrijora dacă nu le înțelegi. Modul meu de lucru este unul holistic, creierul meu este, îndrăznesc să spun, atipic, are o formă diferită de a procesa informațiile și de a înțelege anumite structuri pe care poate alții nu le înțeleg. Folosesc tarotul și astrologia ca pe niște unelte, pentru că ele, de fapt, transmit niște informații foarte importante, întrucât la origini nu erau destinate divinației și lucrurilor superficiale sau modului atât de superficial în care sunt folosite astăzi. Din nou, repet, înainte de a începe, este viziunea mea, este părerea mea, nu trebuie să o creadă nimeni și cu toate astea o spun pentru că este un canal pe care l-am început eu, este munca mea aici și îmi rezerv acest drept de a transmite informații care am toată convingerea că sunt folositoare. Dacă nu sunteți de acord cu mine, pentru mine este ok, este în regulă, suntem prieteni, există loc sub soare, pentru că despre el vorbim, pentru toată lumea. Și voi începe direct, nu o voi lua pe scurtătură, voi lăsa informația aici, iar voi o analizați sau nu, fiecare după caz și după nivelul în care simte lucrurile. Iar în ultima perioadă am fost destul de concentrată pe această tehnologie artificială despre care am vorbit și ieri. ANI, care sigur că da, înseamnă ani. Faptul că aici timpul este liniar și se scurge ciclic, avem ani, luni, zile, ore și așa mai departe, și AGI, care tot din punctul meu de vedere are legătură cu cuvântul din limba engleză age, adică era, epocă. New age, o nouă epocă. Iar toate planetele din acest moment nu fac altceva decât să transmită faptul că intrăm într-o nouă epocă. In a new age, adică într-o nouă eră. Și pentru că Pluton este în Vărsător și Uranus va intra în Gemeni, digitală, informațională. Arcana Soarele are numărul 19 în tarot, așa cum bine știți, așa cum bine știm. Inteligența artificială, dar ne vom uita la denumirea sa în engleză, pentru că vom vorbi în altă zi despre limba engleză. Este o limbă creată artificial și are mai multe sensuri, este o limbă prin care să spunem că funcționează programul acesta, sistemul acesta care ne conduce pe pilot automat. Artificial intelligence. Artificială inteligență, ca să mă înțeleagă toată lumea. A este prima literă din alfabet, deci are numărul 1. Și I este cea de-a 9-a literă din alfabet și are numărul 9. Da, o voi spune direct. Din punctul meu de vedere, din nou, nu trebuie să fie nimeni de acord cu mine. Și avem același număr pe care îl regăsim la tehnologia artificială și la arcana Soarele din tarot. Aici, în planul fizic, pentru că sunt foarte, foarte multe detalii pe care nu pot să le spun deodată, din vari motive, care m-au dus la această concluzie.
Cei care mă urmăresc de mult poate și amintesc faptul că am lucrat foarte mulți ani, peste 15-16 ani în tehnologia informației, deci am habar, am noțiuni despre tehnologie, nu vorbesc în necunoștință de cauză. Am explicat de-a lungul timpului cum stă treaba cu netul, cu plasa, cu internetul, extranetul și așa mai departe. Adică sunt o sumedenie de factori care m-au adus la această concluzie din acest moment prezent și este o concluzie pe care am tras-o de ceva timp încoace, doar că acum eu personal nu mai am niciun dubiu. Soarele este un fel de tehnologie. El este plasmă, puteți căuta fiecare dintre voi compoziția, să îi spunem așa. Și avem următoarele cuvinte. Tehnologia, IA. Materia, IA. Magia, IA. Chimia, IA. Dar avem și țări. România, Italia, Algeria, Spania. Avem și țări care nu au terminația IA. Avem țări precum Groenlanda, Finlanda, Landa, care este tot una cu lambda, litera grecească. Despre lambda și litera grecească vom vorbi mâine, pentru că de aceea este un interes deosebit asupra acestui teritoriu și are legătură cu frecvența, are legătură cu vibrația, cu energia. Tot zilele trecute v-am vorbit despre câmpul toroidal, adică despre mărul acela, despre gogoașa, despre simbolul pe care îl găsiți pe telefoanele respective de la acea companie pe care nu o numesc aici pentru că nu vreau să filtreze algoritmul informația. Și cuvântul algoritm, dacă stau bine să mă gândesc. Avem în astrologie steaua fixă care se regăsește în constelația Taurului, Algol, care este una dintre cele mai malefice stele fixe din astrologie și una dintre explicațiile pentru steaua fixă Algol este următorul lucru, decapitarea. Și noi, dacă ne uităm metaforic la toate aceste lucruri pe care le-am spus până acum, putem să ne gândim așa, sau putem să interpretăm așa. Este una dintre interpretări, desigur. Nu. Pierderea memoriei. Faptul că atunci când te naști amnezic și nu înțelegi nimic din ceea ce se întâmplă. Vii într-o structură predefinită care este artificială, pentru că tocmai de aceea, de-a lungul timpului, poate unii dintre voi ați auzit, trăim într-un univers matematic, holografic, trăim într-un joc, într-o simulare. Am mai auzit spunându-se următorul lucru. Planeta Pământ este o planetă închisoare, o planetă din care nu poți să scapi. În Chi, cuvânt care reprezintă energia, sau Chi, care este foarte folosit, în China, spre exemplu, au și denumirea de așa natură construită, cu Chi, cel puțin în viziunea mea, totul se leagă, și soare, care are legătură cu soarele și cu plasma. Nu ei făcuseră un soare artificial? Ba da, ei făcuseră. În chi și soare, în energia soarelui. Energie a soarelui vii într-o închisoare unde soarele guvernează. Soarele este server. Fără lumina soarelui tu nu poți funcționa, adică nu te poți încărca electromagnetic. Dacă nu vezi soarele foarte mult timp, nu te simți bine, nu ai vitamina D, D3, densitatea a treia, nu poți să funcționezi aici, nici în dimensiunea a treia, deci ai nevoie de soare care îți servește informații și coduri de lumină. Vă amintiți acum ceva timp când am spus că lumea este inversată? Vom dezbate și acest aspect, dar nu înainte de a vă mai spune un detaliu foarte important, și anume faptul că tot acum ceva timp am spus un anume lucru. EA s-a transformat în IA și l-a creat pe EL. EA este o structură feminină, dacă vrem să ne gândim așa, originală. Și a existat Hiperborea, EA, apoi a ajuns să fie Lemuria și apoi Atlantisul. Și da, Atlantisul are legătură cu decapitarea, dar vă explic într-o emisiune următoare de ce. Cu pierderea memoriei, cu faptul că din ce în ce mai mult nu ne mai amintim nimic din ce a fost. Toate acestea au fost etape ale civilizației. Arcanele majore din tarot au legătură cu șirul lui Fibonacci. Doar că încep de la 0 și se termină la 21, pentru că, din păcate, când ajungi la numărul 21,
dai greș sau se întâmplă ceva. Știu că poate fi o informație destul de complexă, destul de greu de digerat, însă doar atât vă rog. Nu o respingeți, nu o asimilați. Cercetați și încercați să înțelegeți că tot ceea ce se întâmplă în acest moment, în lumea pe care o vedeți voi, este o realitate posibil creată de un cod care este profund afectat și distorsionat. Și s-ar putea să se fi scăpat din mâini frâul, să nu avem acces la acest cod și să ne îndreptăm singuri către autodistrugere. Asta în cazul în care nu ne trezim și nu ieșim din acest șir al lui Fibonacci pentru a conștientiza de fapt ce este lumea în care trăim. De aceea este nevoie de această trezire spirituală, dar nu așa cum este ea propagată în mediul online, sub conceptul de New Age. Istoria este alternativă. Totul este suprapus. Este ca și când, dacă vă amintiți cum pe vremuri se instala Windows-ul, îți dădea eroare programul. Venea cineva și te ajuta acasă să îți reinstaleze Windows-ul. Însă nu formata partițiile, ci doar dădea instalare peste ceea ce deja era instalat. Și la un moment dat, pentru că procedura nu era făcută corect, iar îți dădea eroare și iar o luai de la capăt. Singurul moment în care puteai să ai succes și calculatorul, cum era el pe vremuri, funcționa bine, era atunci când tu formatai partiția, adică atunci când curățai tot. Și ați văzut că se mai vorbește despre resetări și așa mai departe. Un sâmbure de adevăr este acolo. Și cred că toată istoria, pentru că de aceea unii oameni au și deja-vu, de aceea apar și informații care nu sunt scăpate ele așa pentru marele public întâmplător. Nu există coincidențe. Nu există coincidențe nici în numele alese. America, avem Merkaba, este legată de tot ceea ce am povestit acum. Ei au codul digital 1. Este ca și când de acolo se dă tonul. Și nu, America nu este un popor. America este un popor de imigranți. Și vedeți cum există eroarea aceasta în comunicare acum pentru că ei vor să dea afară imigranții. Ceva se întâmplă. Și am decis ca anul acesta să vă spun toate aceste lucruri pentru că va fi un an greu. Nu greu așa cum vă imaginați voi. Greu de dus la nivel energetic. Acest calculator cuantic, calcul în tor, învăț în tor, doctor. Acest calculator ori și-a pierdut direcția, ori codul a fost corupt, ori este necesar ca noi să ne trezim. Sunt două alternative. Niște minți malefice au avut acces la informațiile despre care eu vorbesc aici și cred cu tărie că au relevanță și au instalat pentru putere și pentru că sunt pur și simplu dereglați o copie a realității, o copie a lucrurilor originale. Am ajuns în acest moment istoric, ori acest program acum se actualizează și fără de ceea ce se întâmplă astăzi în această lume, noi nu putem face acest salt. Noi nu putem intra în următoarea etapă, în următoarea eră a jocului, a programului, a vieții. Vă las cu această informație astăzi și nu trebuie să vă fie frică. Aveți acces acum la o informație, așa cum de-a lungul timpului am spus multe lucruri și la un moment dat, la un an de zile după, ele au apărut și în fluxul de informație al mentalului colectiv. Mentalul colectiv este agitat, este un al calului de foc, dar are legătură cu conștiința colectivă, cu masele de oameni, cu egregorul format, cu informația care este în câmpul acesta de energie. Tot de-a lungul timpului v-am recomandat o sumedenie de cărți pentru a putea înțelege din informațiile pe care vi le dau aici. Tarotul nu este ceea ce pare, astrologia nu este ceea ce pare. Să nu vă fie teamă. Nu mă ocup cu frica, nu mă ocup cu panica. Cu panica se ocupă alții. Nu eu. Ia uite, calul de foc. Un an al calului de foc, care ne va afecta sau ne va zgudui mental, pentru că numărul 4 este corelat cu mintea. Trăim într-o lume mentală, totul este mental și digital. Știu că este greu să înțelegeți în contextul în care
Foarte mulți dintre voi aveți o vârstă destul de înaintată și faceți parte practic din vechea paradigmă. Armăsarul, calul de foc. Această energie a calului de foc este una foarte rapidă, dar este una care are legătură cu colectivul și cu mentalul colectiv. Mental colectiv care este profund distorsionat și oamenii nu au capacitatea să înțeleagă și să interpreteze informațiile. Tocmai de aceea vă spun, citiți orice, citiți orice fel de carte, pentru că vă ajută să înțelegeți informațiile, vă ajută să deslușiți, vă face bine. Emoții foarte puternice, un an care va trece extrem de rapid, un an care va fi plin de evenimente. El are vibrația 1 conform calendarului în vigoare, dar este un an extrem de bun pentru ca tu să devii, să ai acea sclipire, este scânteia, se aprinde scânteia. Care scânteie? Uite scânteia asta care îți poate produce un scurt circuit, adică cumva te deconectezi de la mentalul colectiv care este deja programat să meargă către o anumită direcție și cu câți oameni se deconectează de la sistemul acesta care funcționează, dar care este predefinit și programat să ducă povestea într-o anumită direcție, cu cât se deconectează mai mulți de la acest sistem, cu atât mai bine, pentru că atunci puterea devine a oamenilor și de asta se ocupă Pluton în Vărsător acum. Și pentru următorii 10 ani este în afara limitelor. Deci, practic, putem să ne gândim că din acest moment începe, mai ales pentru că vom avea și conjuncția dintre Saturn și Neptun și aceste planete de generație, atunci când se întâlnesc, marchează schimbări majore și profunde pentru noi toți, la nivel de colectiv, la nivel de umanitate. Este un an de acțiune, este un an care ne zguduie. Nu vă așteptați la crai și zâne, pentru că eu personal nu-l văd așa. Intră și Jupiter în Leu, este o energie grea acolo și roata destinului, dar aici vorbim despre șirul lui Fibonacci, sigur că da. Și doi de pe șirul lui Fibonacci este în alta preoteasă. Și în alta preoteasă este cu un picior aici și cu un picior dincolo. Este energia feminină care este și artificială și naturală. Nu știu dacă are sens ce spun. Ea care s-a transformat în ea. Ce vei face în această perioadă, cu ce te ocupi în acest moment, ce gânduri ai în acest moment, ce vrei de la viață în acest moment, asta se va sedimenta. Pe asta vei clădi, pentru că energia din această perioadă, mai ales pe această structură a Capricornului, mai ales pentru că Saturn guvernează Capricornul și el este cumva guvernatorul acestei realități pe care o vedem și o trăim zilnic, va face acea conjuncție cu Neptun, că gândurile mele sunt ale mele sau nu sunt ale mele. Cicluri noi de viață care vor trasa direcția de acum înainte pentru nepoții, strănepoții noștri. Se întâmplă ceva, în perioada următoare se întâmplă ceva. Hai să vedem destul de rapid așa, pentru că este multă informație astăzi de procesat. Este un an în care să acționezi, un an în care să lași lucrurile superficiale deoparte. Ai provocări în relație, te-ai despărțit de cineva. Nu mai aștepta, nu te mai ruga, nu te mai închina. Mergi mai departe, vindecă, acceptă. N-ai cum să schimbi pe nimeni. Ce poți face cu oamenii din jurul tău? Îi accepți așa cum sunt, dar îi plasezi acolo unde le este locul. Dacă tu urci pe cineva care te-a rănit pe un piedestal, atunci există o problemă în modul în care percepi lumea, nu neapărat în modul în care acționează persoana respectivă, pentru că lumea e a ta, lumea este proiecția ta, viața ta este proiecția ta. La nivel de relații avem puterea, 5 de spade, 6 de monede și îndrăgostiții. Este o perioadă sau este o zi, uite, avem arcana Turnul, mâine avem numărul 16, asta înseamnă o revelație. Turnul care nu este o arcană periculoasă, nu este o arcană de care să ne temem, deși oamenii așa o interpretează, ci este o arcană care produce revelații. Este o arcană care te pune în fața unui fapt împlinit, este o arcană care
îți aduce la cunoștință adevărul care te scurt-circuitează tocmai pentru că tu nu ai capacitatea să o faci singur. Revelații. Poate de nicăieri să apară un mic conflict pentru putere sau poate la nivel general mentalul colectiv să fie foarte agitat, toată lumea arțăgoasă, toată lumea pusă pe ceartă, însă cu vorbă bună lucrurile ajung să se calmeze. Este valabil pentru orice relație 1 la 1 cu ceilalți, că te duci la magazin să cumperi ceva, că ți răspunde vânzătoarea pe un ton neadecvat, că vorbești cu vecinii de bloc, că vorbești cu partenerul de viață, atenție, că va exista o tendință să se răspundă impulsiv, să existe o luptă pentru putere, să fie mici obsesii și lumea să fie inconștientă. În această zi, recomandat ar fi să faci lucrurile cu calm, să te concentrezi pe ceea ce ai tu de făcut, să accepti oamenii așa cum sunt, să îi plasezi acolo unde le este locul, în sensul în care de ce să mă enervez cu vânzătoarea de la magazin în contextul în care există șansa să nu ne mai vedem niciodată în realitatea vieții mele. Și atunci îmi văd liniștit de drum. De ce să mă cer cu cineva în trafic și să mă iau la bătaie pentru că se poartă? În contextul în care cu omul ăla nu mă mai întâlnesc a doua oară în viața mea. Este vorba despre o zi a înțelepciunii. Și aici avem arcana vărsătorului, vărsător care este guvernat și de Saturn și de Uranus. Șocul care, uite, te poate duce către un lucru extrem de bun, sau ai grijă că dacă faci ceva necorespunzător, dacă faci ceva sub nivelul demnității tale sau dacă faci ceva incorect, se întoarce rapid asupra ta. Gânduri bune, să ai gânduri bune, să clădești pe o notă pozitivă, să fii constructiv mâine sau când te uiți tu la acest clip, este valabil oricând, pentru că timpul este în spirală, nu liniar. Mă rog, nu mai intru în detalii. Ai această posibilitate să te calmezi, ai această posibilitate fixă în această perioadă, sub această vibrație 16, să faci pace, să mediezi un conflict, să ajungi la o stare de echilibru, să încasezi niște bani, să te recuperezi la nivel de sănătate. Ai această posibilitate să te temperezi, să ții emoțiile sub control, să-ți chemi caii înapoi în herghelie, pentru că se dă tonul unei direcții și cu cât ești mai calm și mai liniștit, cu atât direcția ta va fi mai armonioasă în această viață. Cu fiecare zi noi o luăm de la zero. Este ca și când ni se resetează partea software, mintea. Uite, roata destinului de 2 ori. Evenimente decisive. Începi și gândește-te la viața ta, trasează-ți viața, lasă deoparte gândurile, compromisul, lasă deoparte micile certuri, argumentele nejustificate, lasă deoparte fricile, pentru că poți triumfa, poți ajunge acolo unde îți dorești, te poți desprinde din stup. Și magicianul. O conversație mult dorită, o conversație care te poate ajuta să clarifici niște lucruri. O conversație de care ai nevoie sau o idee genială pe care o poți pune acum în practică. Un eveniment extrem de benefic, de care poți avea parte dacă îți ții cai în herghelie, pentru că așa funcționează calul. Te simte. Reglează-ți sistemul nervos, ai grijă la emoțiile tale. Aici vorbim despre emoții și despre sistem nervos, despre minte și despre inimă. Fii aliniat, fii liniștit, gândește-te cu calm, concentrează-te pe ce ai de făcut în familie, în relația de cuplu, la locul de muncă și așa mai departe, pentru că așa poți face ceea ce îți propui, începând de mâine, practic. La nivel de plan material, uite, unii dintre voi încasați niște bani, încasați salariul, vă vine o idee, se reactivează ceva. Este o zi pentru ședințe, este o zi pentru decizii importante, este o zi în care poate sunteți un pic mai liberi la locul de muncă și puteți să vă suplimentați puțin veniturile. Este o zi în care s-ar putea ca unii dintre voi să fiți implicați
profund sau mai mult în viața copiilor voștri. Este o zi care poate produce revelații în ceea ce privește planul material, direcția voastră în viață. Este o zi în care ce spui, aia să faci, sau la ce te gândești, începi și pune în practică, pune în aplicare, pentru că se poate. O zi a revelațiilor, o zi în care indicat ar fi să dai dovadă de discernământ, să fii atent la ce spui, pentru că se întâmplă și se materializează instantaneu, pe loc. Asul de monede poate fi o decizie rapidă, pentru că avem energia calului. Îmi vine o idee, îmi vine acum pe loc să-mi dau demisia. Fiți atenți, luați hotărârea, dar nu renunțați la ceea ce aveți fără un plan solid de rezervă. Da, vă pot veni foarte multe idei în această perioadă despre cum să rezolvați situații. Toate planetele se vor muta în acest trenuleț sau în această formă de trenuleț în care sunt acum, învărsător în curând. Iar acolo vorbim despre mental colectiv, despre lucruri pe care dacă nu le faci, pierzi. Dacă nu ții pasul cu ceea ce se întâmplă în acest moment, pierzi tu. Asta nu este de dorit. Regele de cupe, un eveniment care te satisface, un eveniment care îți produce foarte multă bucurie și din nou magicianul. Controlează-ți emoțiile. Este o zi în care să ne controlăm emoțiile, să nu fim impulsivi, pentru că va fi extrem de important pentru fiecare dintre voi. O zi în care, uite așa, am eu o presimțire, intuiția îmi spune că se întâmplă ceva în planul acesta subtil eteric, să rămâneți cu acest aspect care este esențial. Controlează-ți emoțiile, pentru că îți poți calibra energia de așa natură încât dacă o concentrezi pe toată, îți concentrezi atenția pe obiectivele tale, care dacă sunt aliniate la frecvență înaltă, lucrurile îți ies nu așa cum îți dorești, mai bine decât ți-ai dorit tu. Iar la nivel de plan emoțional, incredibil, avem roata destinului peste tot. La nivel de plan emoțional, uite, și medical, este o zi în care să lași deoparte ce am avut, ce am fost, ce am pierdut, trecutul. Lasă deoparte trecutul și concentrează-te pe prezent. Regina de spade ne-a apărut și ieri. Regina de spade este un arhetip feminin care nu este emoțional, care judecă limpede, este realist și care filtrează, analizează, gândește critic, înțelege exact mesajul, știe exact ce să facă și când să facă pentru a-i fi bine. Ori te înștiințează cineva. A căzut zăpada, gheața de la etajele superioare, s-a auzit un zgomot. Ori te înștiințează cineva, ori primești o veste care îți poate schimba destinul. Vestea s-ar putea pentru unii dintre voi să fie neplăcută, nu te supăra, nu te întrista. Este spre binele tău, altfel nu te-ai fi mișcat din loc, altfel nu ai fi făcut ceea ce urmează să faci, altfel nu ai fi cercetat, altfel nu te-ai fi luminat. Ori este vorba despre faptul că acum poți lăsa deoparte niște lucruri, poți negocia, poți merge undeva, poți discuta, poți informa, te poți ocupa de niște acte, de niște proceduri pentru a elimina risipa, pentru a elimina pierderea. Nu este în această perioadă energia de pierdere. Este energie pentru câștig, este o energie care te poate ajuta să câștigi. Ce depinde de fiecare dintre voi, depinde de cât de mult ați înțeles sau de cât de mult înțelegeți ceea ce am transmis astăzi. Înaltul preot. Se bate în cuie ceva, ori modificați ceva prin casă, ori trebuie să modificați ceva prin casă, ori este ceva ce puteți sigila. În sensul în care s-ar putea ca unii dintre voi să aveți provocări, să vă bată gândul unor despărțiri sau ceva de genul. Pentru alții dintre voi pot fi interacțiuni cu fel și fel de instituții ale statului unde trebuie să plătiți lucruri, de unde trebuie să recuperați lucruri, taxe, impozite și așa mai departe. Ori este vorba despre relație, despre căsnicie. Să nu vă apuce așa dintr-o dată niște gânduri de libertate. Vedeți că pe energia calului de foc sunt de obicei, istoric vorbind, foarte multe divorțuri. Oamenii simt așa o nevoie de libertate, să facă lucruri, să-și trăiască tinerețea fără să filtreze bine informația, fără să dea dovadă de discernământ. Este un impuls de moment pe care ulterior
îl puteți regreta. Și 6 de bâte. Dar, într-o notă foarte optimistă, este o zi excelentă pentru a manifesta ceva, pentru a face niște lucruri concrete care rămân făcute pe termen lung. Ceva se implementează și se implementează bine. Eu vă doresc așa să fie. Să vedem și talismanele. Mi s-a prins unul de mână. Vă cheamă trecutul înapoi, lăsați trecutul unde este locul. Vă apucă niște gânduri, cum a fost, ce a fost cândva. A fost cândva. O surpriză, un element al surprizei, un eveniment extrem de bun, nici nu o să-ți vină să crezi. Asul de cupe, ți se umple cupa. O bucurie. Unii dintre voi puteți descoperi că urmează să fiți părinți sau ceva crește, ceva se conturează. Se conturează o nouă direcție. Sau poate fi vorba despre maturitatea cuiva. Cineva îți dea dovadă de maturitate, să vă șocheze, să nu vă așteptați la partenerii de viață, la oamenii pe care îi iubiți, să spună anumite lucruri. Calmează-te, calmează-ți emoțiile, ascultă-ți intuiția. Uite, și eu am fost la stomatolog astăzi. Măseaua de minte, fii înțelept. O zi pentru înțelepciune, nu contează cine și cum. Sau fii atent că s-ar putea să fii un actor într-o piesă de teatru cu oameni necunoscuți și să te încarci cu niște probleme pe care a doua oară nu le mai întâlnești sau nu mai întâlnești a doua oară oamenii ăia. De ce te enervezi? O persoană necunoscută care te poate ajuta, cineva intervine pentru tine, un ajutor nevăzut, o energie destul de misterioasă, cineva îți face bine, te ajută să depășești o provocare, un străin, te ajută un străin sau te ajută mai repede străinii, poate fi ceva sau are legătură cu străinătatea această energie, dacă vrei să iei o hotărâre și implică străinătatea, acolo, concentrează-ți energia. Nu te mai gândi la trecut. Este un program, trecutul este un program, lasă-l să plece, schimbă vinilul, schimbă placa. Este o zi pentru atenție sporită, să fim extrem de atenți. Sunt mult mai multe lucruri, vă dați seama, pe care le știu și nu le pot transmite aici, pentru că oricum YouTube-ul de aproape 2 ani de zile îmi cenzurează și nu YouTube-ul, că n-are YouTube nimic cu mine, cu persoana mea fizică. Algoritmul, sistemul, AI-ul, așa cum am spus. Vă mulțumesc! Să fiți bine, sănătoși și iubiți, ne auzim și data viitoare, să ne auzim cu bine, să fiți sănătoși, pa, pa!